Vreau să-mi spui trei nume astăzi. Nete, toate, pot să spun ceva? Da, te rog. Vreau să cer ajutorul publicului pentru a ieși în această emisiune. De ce? Pentru că de la început ni s-a spus că promovăm iubirea. Și eu nu văd nici puțin, puțin, și mi se pare că promovăm mai umor. Pentru că e plin de scandal. Pe fiecare zi doar scandal între fete. Deci de două săptămâni încoace, în fiecare emisiune, de la ora 2 la ora 4, sunt doar fetele care se ceartă. Da, dar, uite, știi, știi ce nu înțeleg? Eu te cred că nu te simți bine, dar și fetele vin în platou și spun că voi nu vă deschideți către ele și că nu comunicați este cu ele deloc. Eu știu că este decizia ta, dar și tu ai venit ca și ele din același motiv în această emisie. Da. Da? În această emisiune. Să-ți găsești iubirea. Totuși, din ce am văzut, n-ai dat șansa nici măcar uneia să te cunoască. Și nici tu nu ai făcut acest lucru. Și acum vii și spui că vrei să pleci în emisiune pentru că le vezi certându-se. Da, vor exista conflicte în continuare. Vor ajunge conflicte, nu asta cu a spus, a făcut adres, ci vor nu fi conflicte decizia. Și din cauza voastră. Pentru că... Încă nu s-a întâmplat asta. Încă și... nu, dar este, de-abia sunt, au trecut două săptămâni. Da, și două săptămâni, să stați fiecare aici, zi... 5 luni. Da, și în fiecare zi, timp de două săptămâni, doar fete care se ceartă. Nu vreau să fac parte din situația asta. Bine, o să discutăm despre lucrul ăsta. Acum am nevoie neapărat de la tine, pentru că acesta este cursul emisiunii, acestea sunt regulile, să-mi prenominalizez trei fete. Iulia. Roberta. Și... Dacă nu știi, nu mi le spune. Să o arate. Hai, Ionut. Vrei să le vezi? Vreau să vă gândiți și voi. Noi știi, din păcate nu mai avem foarte știi, mult timp. Le zicem... Hai, mi-e ușor. Încă un nume. Tu n-ai apucat să cunoști toate fetele, nu le știi? Numele lor? În două săptămâni? Și Ela. Ela? Bine. Ok.